Cu sistemul integrat de pompe de căldură Ecodan Multi de la Mitsubishi Electric, anotimpurile se schimbă, dar confortul dumneavoastră rămâne același. Încălziți-vă casa iarna! Bucurați-vă de apă menajeră pe tot parcursul anului. Și răciți-vă încăperile vara. O singură soluție complet electrică, eficientă și versatilă. Alegeți confortul dorit oriunde v-ați afla, direct de pe smartphone. Mitsubishi Electric. Plăcerea climatizării ideale.